Male Mandala. Male, știți piesa aia de la Fly Project? Male Mandala. Bine v-am găsit, oameni buni. Astăzi reacționăm la comandă la mine episodul 8. Dați mare, mare like. Pe bune, dați-l, dați-l. Și dacă nu sunteți abonați, îmi stă părul bine, îmi stă părul tricou, Marvel, yes. Valoare, like. Să începem, să trecem la treabă, să vedem cu ce ne confruntăm în acest minunat episod. Teddy Nedelcu este din București, are 17 ani și ar fi trebuit să fie în clasa a 10-a. Okay. Este abia între a 6-a la frecvențe Nu-mi dau seama dacă e foarte, foarte, foarte prost sau nu-i pasă deloc. Caz în care, din nou, e foarte, foarte, foarte prost. Dusă. Cum s-a întâmplat asta, aflăm chiar acum. Am mințit cu inocență desăvârșită. Am luat ghiozdanul. Bă, dar tu ca mamă cum să nu-ți dai seama că stai în clasa 6-a? Ar trebui să fie în a 10-a. Pe bune, cum ești atât de absentă? Câteva caiete acolo, mai scriam uneori la plezneală câte ceva prin care să nu bat de la ochi. Și am reușit să acopăr perfect faptul că nu merg la școală și ea credea că merg la școală. Deci se uita în ochii mei și spune, da, mă, oricând vrei să vii să mă verifici. Și ea nu-l verifica niciodată și atunci s-a ajuns aici. N-ai încredere în mine? Eșecul singurului copil nu a rămas fără urmări pentru mamă, dar Teddy nu pare foarte impresionat. Cum să te cheme Teddy? Adică ce ești tu, suc din ăla bun? Mi-e dor, parcă aș bea un Teddy acum, dar în fine. A avut o criză pe fond nervos, cred, abar n-am. Oricum a marcat-o rău de tot. M-a dezamăgit. Serios, a marcat-o rău de tot faptul că a aflat copilul ei în clasa 6-a încă? Pe bune, dar stai, bă, școala cum de n-a anunțat, dă-i mă pace, cum n-a anunțat o școală să zic, alo, doamna Cristea, știți că bou ăsta de, pe care îl aveți aici de 4 ani, îl ținem degeaba, ne chinuim cu el în clasa 6-a, a început să se dea la colegele lui și nu e ok, că vorba aia deja, e, adică sunt niște chestii care nu sunt în regulă, doamna Cristea, adică vă rog frumos, haideți să o rezolvăm, că e nu mai are loc în bancă, în scaunele alea mici de clasa 6-a, că e mare, îi fumează, drogează-se ăsta, se, nu e, nu e frumos, doamna Cristea, haideți să faceți ceva. Încet atât de mult încât nu este foarte greu. Lipsită de sprijinul soțului, de care s-a despărțit când Teddy era mic, mama a încercat să găsească soluții prin care, împreună cu fiul ei, să treacă de acest moment. Concluzia însă nu e deloc încurajatoare. Am participat la diverse ședințe la psiholog, iar concluzia finală a fost să nu mai am încredere în el, nici cât negru sub unghie, chiar asta. Că e bărbat până la urmă, în bărbați nu e voie niciodată să ai încredere. Scârbele pământului care sunteți, bărbaților. Sunt cuvintele. Din punctul meu de vedere, școala nu-ți dezvoltă abilitățile pe care le ai, dar încă nu le-ai descoperit. Și te menține la un nivel mediu. În lipsa școlii care menține abilitățile doar la un nivel mediu, Teddy a găsit alte, să le zicem, domenii de activitate Counter în care se exceleze. Prima oară am pus țigara în gură la 6 ani, dar... Nice! Bravo, bine, Teddy! Stai, are 16 ani, da, trebuie să fie în clasă zi. Okay. Pot să zic că m-am apucat de fumat constant să fiu fumător la 12 ani. Și o țigară fără cafea nu prea merge sau fără cola și dau în medie cam un litru jumate de cafea pe zi. Copii fiți ca Teddy, dacă vreți să crăpați de la 30 de ani, nu-i nicio problemă. I-am interzis să mai fumeze în camera lui, că efectiv nu mai poți să dormi acolo, că te neci. Fără vreun problem. Te neci tu, dai camera lui, ce treabă ai tu acolo? Ce te bași tu în intimitatea copilului, măi, doamna Cristea? Gram strict sau vreo responsabilitate, Teddy are timp să se gândească la tot felul de lucruri, să cristalizeze idei, să le concluzioneze și apoi să le transmită înțelept prietenilor. Este cum sunt femeile carcerabile, trebuie să le schimbi. Dacă păstrezi prea mult aceeași pereche, începe să se împută. Păi le mai speli, bă, pe bună, ce mizeria. Nu femeile, ciorapii speli, că femeile se spală ele singure, mă gândesc. Bine, nu, mai sunt și oameni care nu se spală, hai să nu intrăm în discuțiile alea. V-ați dat seama deja că preocuparea de bază a lui Teddy este să taie frunze la câini. Dar mai trebuie să aibă și cu ce. Îi fură bani. Aici lucrurile devin grave și niciun fel de ironie nu-și mai are locul. Când am verificat, îmi lipseau bijuteriile. A luat bijuteriile și l-a... Dar ea l-a crescut, dar eu nu știu cum... Pe bune acum, ea l-a crescut.
Bine, nu-i în totalitate ea de vină, să ne înțelegem. Mai e de vină și alalt care a lăsat-o pe săraca femeie să crească singură. Și mai vine și ăsta alalt că poate seamănă pe, cu ălalalt. Dar a dus la un centru de amanet. Nu vă pot spune în cuvinte ce șoc emoțional poți să ai. Nici o durere din lume nu poate fi atât de greu de suportat ca durerea pe care ți-o provoacă propriul tău copil. Bun, mergem. Cătălina are 16 ani și este din What is going on here? Anul trecut însă ea s-a mutat în Măcin la bunicii ei. Învață la liceul de acolo. Ce tată cu ochii ăia? Osiris, egiptean Kara, tu ești zeița soare. Acolo și este mulțumită pentru că, spune ea, are mai multă libertate decât ar fi avut acasă. Când aveam vreo 14 ani, acum 2 ani de zile, am avut mici afaceri și nu ne-am ocupat de ea. Mici afaceri? Eu când aud chestia asta, mici afaceri, și nu se specifică despre ce afacere e vorba, eu mă gândesc că se merge la obținut de obiecte prin Germania, prin Franța, adică asta sună mici afaceri. Mici afaceri nu sună ca fiind ceva foarte ok. Nu prea am controlat-o. Adică, practic, nici nu știu că mai avem un copil câțiva ani cât am avut acele mici afaceri. E, și a prins aici o mică portiță. Totul e la nivel de mic. Mică afacere, mică portiță, nu mică portiță, adică e și... Scăpare... Cătălina spune că problemele ei din familie au făcut-o să plece de acasă. S-a îndepărtat de părinți și de frați și încearcă să fie cât poate ea de independentă. Totodată, tatăl ei s-a despărțit de curând de mamă, alegând să plece și el din Galați la Măcin. O familie sănătoasă, băi băiatule, ce să mai... Ca să fie alături de fica lui. Picătura care a umplut paharul și a determinat mutarea mea aici, cred că a fost ultima ceartă cu mama. Eu zic hamacul ăla, adică bă băiatule, nu știu, dar bă, să stai într-un hamac e o chestie absolut genială, adică uneori merită ca să hamacul ăla nice. Și uite ce furtun șmecher au, e furtun de la de calitate, ăla nu-i de la ieftin, că fii atent că e cu tubulatură de aia groasă, vă zic, că e pe furtun, recomand. Ne-am luat de păr, ne-am bătut, ne-am certat, ne-am... Soția m-a acuzat că sunt prea moale, nu pot să dau pedepse. M-am dus cu... Nu o să fac gluma asta, dai pace. Cătălina a profitat de treaba asta că eu eram inimă de mamă și maică-sa era un pic mai... Era prea moale, scuze. Dură, dar a înrăit-o pe Cătălina, de a făcut-o să vină încoace. Asta este. Și am vrut să nu fie singură, am vrut să fiu lângă ea aici. Tatăl ar vrea ca fica lui să fie altcumva. Știe care sunt problemele ei. Adică să nu fie pițipoancă până la urmă, că machiajele alea mega exagerate cu lănțoace și cu dita mai decolteu și cu... Nu a găsit încă cea mai potrivită metodă să... De ce te urțești așa? Le rezolve. E strident, se dea cu un fund de ten la vârsta asta. Prea mult. Ce o face la 30-40 de ani? E păcat. Încerc, dar încerc cu bunătate. Și nu profită de bunătate. Dar ce are în cap? Eu nu înțeleg bandana aia. Adică ăla nu e un batic? Deci nu e o chestie specifică unei religii sau ceva ca să zici că, bă, înțelegi? E o bandana care stă urât. Păi ori îți ții capul ăla, ori... Sau e perucă? O fi perucă. Tatea mea. Dar așa mă sunt eu bine. Și la ce oră vii? Două. Vii la două? Mă suni. De asta? Da. O să ai pe bune la două? Apoi de acum, sincer, dacă oricum îți vine atât de târziu, ce mai contează dacă vine la două sau la patru? Că tot printr-un șans și tot un dubios poate să îi facă, din păcate, chestii rele. Adică, deja e oricum toate limitele... Telefonul închis? Sau, sper că nu. S-au dus. Indulgența este o slăbiciune a tatălui. E fraier! Iar marele apostrofări nu mai au de mult. O lasă să facă ce vrea. Cătălina, ți-arunc telefon. Îl arunci, da, bine. Bă, tu n-auzi? Da. Zic acum. Lasă-mă, mă! Ții pe handicapatul ăla de tata. Știu că o să vin un moment în care eu o să-și dea seama de felul în care sunt. Să zicem că acum poate nu se manifestă, dar eu știu că o să se schimbe și din cauza asta... Tu speră în continuare.
să nu faci nimic, las-o pe ea să-și dea seama la un moment dat. Nu-i ca și cum ai putea să fii un pic mai dur cu ea ca să nu o lași să o ia pe arătură. Într-adevăr, e prea moale. Femeia i-a zis bine, e prea moale. Îi accept. Chiar și eu am simțit. Care mi le faci și trec peste el. Cine nu ține la copil? Ha, mă, că n-am chef de de-astea. A venit vremea ca cei doi adolescenți să se pregătească pentru plecarea în familia în care vor locui de o săptămână. Mergem la familie. Sunt atenți la fiecare detaliu și nu uite nimic. Ne facem bagajul. Plecăm în călătorie. O să fie dur. O să fie dor, de. Da, maxim. Ai grijă. Ce veche bătești, Teodorie sau Teodorie sau Teodore sau Teddy. Sper să... Ursulețule nebună. Și reușească să reziste și să... Mama lui Teddy. Pe bune, voi când vedeți chestia asta pe ecran, mama lui Teddy, nu vă așteptați, vedeți un mare ursuleț de pluș undeva, pe bune. Adică dacă îți pui o poreclă, pune și tu, nu știu, Temistocle, adică vrei să fii dur, nu că bă, a venit Teddy. Nu să te sperie ceva pe care îl cheamă că Teddy. Învețe ceva. Am o credere pe care îl cheamă Teddy. Să dea Dumnezeu. Nu mi-au și cuvintele bine de acolo, dar în fine. Cătălina Bam! Și Teddy se cunosc pe malul Dunării. Nebunie, cât de romantic. Un drogaț, o pizza, cea mai bună alegere. Nice, I like it. Niciunul Respect. Dintre adolescenți nu este timid, așa că prima... Direct, tati! Hoi, oi, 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 oi! Merg la călărie. A lor discuție se leagă repede. Bună, te dă la? Bă, dar nu-mi plac baticurile alea, eu nu le înțeleg, bă. Ce are acolo? Își ține părul în ea. Sau are, poate, Doamne ferește, are ceva, vreo boală sau nu? De unde ești? Salați. De unde ești? Ah, ok. Dar ați observat cum tot timpul băieții sunt din București și ei racolează numai moldoveni? Ok, racolează moldoveni, ce n-a fost cea mai fericită expresie. Dar ați înțeles voi. Poștanga? Da, mă, de ce? Pe bune? Oh, man, cât de cringe. Ce pa, cu ață mai groază sau mai subțire? Ață de papiotul, înțeles. Ce e asta, man? Wow! Pe bune? Sighi, șara! După 6 ore de călătorie și epuizarea multor subiecte de discuție... Da, din filmările astea mie nu tare îmi place. E mai fain în poze. Cei doi vor ajunge în Archita, localitate aflată la câțiva kilometri de Sighișoara. Ai, ai, ai! Aoleu, uite pe domnii mei din armată. No, bună-i! Este una în care respectul față de părinți nu se negociază. Tatăl este portar la un liceu din Sighișoara. Mama... Era să fac o glumă gen la un liceu din Sighișoara, gen sunt mai multe. Dar sigur o să apară cineva din Sighișoara și o să zică că sunt foarte proști, că asta n-a fost o glumă bună. Că dă, Sighișoara nu e chiar atât de mică sau ceva, plus că e un oraș istoric și... Da, dar na, era o glumă prostă, na, na. Bine, na, porta așa. Mama, pedagog școlar la același liceu. Au văzut mulți adolescenți până... Și presupun copiii tot acolo s-au dat la școală și practică e acolo și dorm, nu? Acum și încet, încet și-au dat seama ce trebuie să le permită și ce nu celor doi copii ai lor. Adina, de 16... Mamă, cât de nefericită e asta. Adevărul e să fii cu o mamă care... să ai o mamă care e pedagog școlar. Eu am cunoscut câțiva pedagogi școlari la viața mea și bă... Cred că una ce era mai de treabă, restul erau niște scârbe din alea, bă, nu mai aveau chef de viață, adică, bă, o răutate din aia de n-ai văzut așa ceva. Nu știu de ce, acum să sperăm ca mama de aici o să nu fie o scârbă de aia, dar asta nu-i față de copil fericit. 14 ani și Călin de... Ăștia nu par foarte fericit. 14. Nu accept cuvântul să se întoarcă de la copii. Eu aduc bani, eu aduc mâncare, eu aduc totul și așa, pe după să se întoarcă copilul vorba. Păi dar nu-i vorba asta. Păi eu când aduc toți banii și tu fac toate lucrurile astea în care... Dar eu cred că... Azi fiind serioși, nevastă s-a câștigă mai mult decât el, pentru că ea e pedagog școlar, el e portar. Tatăl nu concepe lipsa de respect, iar dacă asta s-ar întâmpla cumva, pare să fie pregătit. Chiar dacă exemplu... Pâine cu piure... Și carne? Ok, piure și carne, dar pâine?
cifrele de pedeapsă sunt voit exagerate. Eu dacă aș avea un copil să umble așa deshămat sau dehățat, cum se spune... Nu se zice așa. Nu știu ce vrea să zic. I-aș da 2-3 luni de zile pâine cu ceapă și să rașcheteze toate camerele cu un ciop de sticlă și bani deloc. Oh, dar cât de rău e el și cum are strategii despre cum, mamă, ce nebun e. Ei, vagabond, băiatul. Până când ajunge el pe salariul lui. Din experiența mea de pedagog, Am simțit-o la început. E ca alea pe care le știam eu majoritatea, nu aia. Consider că un copil, cât ar fi el de rău, de rebel, de vezi cum îți crâșnește dinții, ține toți nervii, ține în eu. Se poate îndrepta. Se poate îndrepta. Cu biciu! Cu bâta de baseball! Comunicarea este cea mai importantă. Ăștia care sunteți foarte sensibili și vă atacați de toate politicile, a fost o glumă. Vă rog din suflet. Pe lângă această comunicare, la fel de important este ca cei doi copii să-și asume responsabilitățile casnice. Și să se ferească de bici. Scuze. Dincolo de cele pe care le au la școală. Curățenia în casă este făcută de fata mea. Și sunt mulțumită. Hai, Adina, scoate pâinea, mamă, hai. Hai, că ne grăbim, că vin ăștia să filmeze, nu putem... E grabă mare când trebuie să mâncăm în familie. Ce-i cu graba asta pentru scosul pâinii? Eu un cuvânt când le-am spus, aia e zisă. El e un dur. Nu știu dacă v-ați dat seama până acum. El v-a tot zis de vreo 10 ori, cred că ne-a zis acum. Că el e dur. El e destul de șmecher. Adică în momentul în care cineva vrea să culească pe poarta școlii, ăsta e ăla care nu te lasă, mă. Că tot timpul îi portarul ăla singurul care nu te lasă să culești. Ăsta e aia care-ți de treabă și cu bun simț și cu obraz și e ăla care tot timpul niciodată nu te lasă. Ăsta cred că e ăla care nu te lasă să culești. Ei sunt conștienți că ceea ce au învățat în familia noastră să facă le este de folos în viață. Adina și Călin sunt doi copii receptivi la spusele părinților. O bună explicație pentru faptul că nu există probleme în familie. Mie îmi place la școală foarte mult limba română. Mă recreez în timp ce citesc cărți. Pe viitor... Hai să nu ne... Sunt în Harghita. Ăștia studiază limba română cum studiem noi limba engleză. Adică... Nu e... E un opțional acolo. Aș vrea ca să devin... învățătoare, pentru că am văzut cum lucrează mama cu copiii și îmi place foarte mult. Eu nu înțeleg ce ai scris acolo. Tu înțelegi ce ai scris? Nu. Nu înțelegi. De ce te-ai grăbit? Nu-i rupe faia, animală, ce ești! Nu suport chestia asta, bă, rup faia! Lasă acum dacă o scris așa, îl pui să mai scrie odată. Tu știi cât efort e, pe bune. Pierde jumătate de oră de Counter-Strike că rup tu faia. Dar nu se poate așa ceva. Hai, fă o dată. Hai, te las să-ți faci și pe urmă să te verifici iarăși. Uai, și copiii noștri sunt copii și ei mai greșesc, dar în momentul când au greșit, atunci ridicăm tonul, iar dacă nu, mai aplicăm și câte o pedeapsă, pentru că așa putem să îi îndreptăm, să-i aducem pe calea cea bună. Eu nu mă supăr dacă mama îmi rupe foile, chiar dacă mai greșesc, dar teme câteodată. Mai mult de bici de astea mă tem, dar chiar mă bucur când îmi rupe foaia că măcar, bă, ai scăpat, adică e ok. Că pentru că ea mă atenționează, am note foarte bune la școală. Bă, dar ăștia sunt terorizați. Adina, unde urci încălțată? Tu știi că n-ai voie să urci încălțată. Mamă, crizat-o care ești. Ia de drumul înapoi și apucă-te și curăță. Soția mea mai strigă la ei, mai... El nu trebuie, pentru că la el cuvântul e cuvânt. El dacă zici odată, el așa rămâne. Adică nu există de două ori să zică. Dar eu când mă uit cu din privire, ei deja știu că... V-am zis, Vai de viața mea, bă, el e foarte periculos. Lui place să fie autoritar. I-a lipsit chestia asta în viață. N-a avut cui să dea ordine. Și acum, Ana, dacă tot s-a întâmplat asta, hai să ne bucurăm un pic. Cred că de asta s-au înscris la emisiunea asta. Să mai dea niște ordine. Să se mai uite un pic urât și să... Care-i problema? Ei înțeleg. Pot să spun că sunt... Dar de ce stă așa în timp ce vorbește? Că nu înțeleg. Uitați-vă cum stă așa și vorbește. Zici că vorbește în fața copiilor. E ceva, asta e cred că ceva mătușă cu Andreea Mărin. Foarte mândră de copiii pe care îi am și de felul cum sunt educați. Uh-huh.
Bine, hai că urmează să ajungă ăștia, urmează să fie interesant. Mulțumesc tare mult că v-ați uitat la episodul ăsta. Nu uitați de like, share, subscribe. Bă, dacă nu v-ați abonat, abonați-vă că tare mult m-ar ajuta o chestie de genul ăsta. Nu uitați să dați un share să mai vadă și prietenii voștri cât de interesante sunt nebuniile astea. Și cu siguranță în episodul următor urmează să vedem conflict, nebunie. Vă pup, ne vedem data viitoare. Numai Yup, the champ is here, switch gears, with different hitters in the rear. At the blood, sweat and tears, and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear.